pentru că avem Majors, Frankfurt Majors. Începem dimineața asta. Foarte puțini dintre voi știu chestia asta și am rămas surprinsă. Este o pisică care se aude. Stați un pic. Gata, așa, cum spuneam. Deci în dimineața asta avem Frankfurt Majors. De fapt, în dimineața asta încep. În 30 de minute ar trebui să înceapă coverage și cam într-o oră ar trebui să avem primul match. Cel puțin așa mi arată aici. Dar oricum, până atunci mai jucăm Dota, mai facem lucruri. Să-mi dau share unde am de dat share. Am desfăcut și comoara aia șmecheră. O să vă arăt imediat. Să trecem aici. Pleacă-mă de aici, nu mă interesează asta. Bun. Punem puțină muzică până am revin eu. Băi, sincer să fiu, m-am săturat să pun muzică de care vor ăștia cu no copyright. Pentru că mă enervează. E enervant și frustrant. Și vreau să vă pun o melodie, dar am uitat. Am uitat ce melodie vreau să vă pun. Gata că nu avem prea mult timp la dispoziție, trebuie să vă arăt repede și anume comoara. Avem o comoară nouă, am văzut și update-ul. Bun, deci aveam așa, în compendium aveam o comoară pe care n-am reușit să o deschid pentru că nu era încă gata. Și au updatat ei acum compendiumul și este vorba, uitați, despre comoara asta. Fluttering Cash. Bun, mie mi-a picat setul ăsta, care mi se pare cel mai șmecher dintre toate seturile din comoara aceasta. O să vă arăt imediat. În fine, comoara era undeva aici, am deschis-o. Ăsta este setul. Vreți să vă arăt... Unde ești, fata? Aici ești. Bun, ăsta e setul. E un set mythical. Îmi place că are toate itemele mythical. Cred că modifică astea pe aici. Că ăsta n-arătă așa. Ăsta e setul. Îmi pare rău că nu pot să port, că eu am așa. Deci ăla Crystal Maiden. Dacă mă duc. Eu am asta.
Deci dacă îi dau equip item, dacă îmi pun imortala mea pe căpățână, îi modifică părul și eu vreau să am și o... Staff e foarte drăguț. Vreau să am și o Crystal Maiden brunetă și de-aia aș vrea să o las așa deocamdată. Adică să-i las setul ăsta complet. Și asta vreau să vă arăt. Deci avem așa, asta e mythical, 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 mythical. Deci practic tot setul ăsta are numai miticale. Că seturile ați văzut că, uite, mai au și rare și common, depinde. Dar setul ăsta e tot foarte, foarte șmecher. Că mi-a plăcut chestia asta, că e tot mythical. Bun, și ce mai pot să spice la comoara asta? Haideți să vă arăt de ce zic că ăsta e cel mai șmecher, care mi se pare mie. Deci ăsta de Witch Doctor nu se compară nimic cu maimuța, poate decât masca asta de pe față. Razor L-au făcut pe Wraith King un fel de cerb, ceea ce nu-mi place. Dar îmi place, să zicem, conceptul în sine, că e altceva decât o varză sau o salată, cum arată el de obicei. Ia să vedem. Bounty Hunter. Bounty Hunter mi se pare penibil pentru că are pantaloni scurți. Adică nu poți să faci un erou să fie MG can fly, hello. Și bine ai venit. Nu poți să faci un erou ca Bounty Hunter care are pantaloni scurți, să-i pui niște șipci pe el sau în fine niște armură pe el și să fie badass. Nu, are la fața asta e ok, dar în rest pantalonașii ăștia scurți. Și ăsta e setul care mi-a picat mie. Mi se pare foarte șmecher. Setul de Rubik, din tot setul ăsta de Rubik, cea mai interesantă mi se pare masca, care mă duce gândul la o mască venețiană, whatever, văd că are și o codiță aici, are părul lung Rubik. Yo! Da, are un Rubik cu părul lung. Ăsta i-a pus o velă aici. Vezi, este un gyrocopter pirat, e într-o bărcuță el. E un gyrocopter Kunka. Ăsta, whatever. Aici avem Bloodseeker, strigoi, în fine, curieri. Care... Nu încă de atât de tare. Not really my type. Și vreau să văd un joc. Să facem un normal. De ce mă pune din nou să aleg astea? Hai să mergem pe pingul cel mai mic. Aha. Ați cam aveam de făcut eu niște chestii până găsește meci muzica.
să vedem. A început, n-a început. Ce facem asta? Vreau și să mă joc de dimineață și nu se întâmplă lucruri aici. Da, deci mi se pare cel mai șmecher setul care mi-a picat. Ăla de Crystal Maiden. I like. E chiar sweet. Sweet. Să devenim serioase, zic, nu? S-a ridicat părul în cap. Abia m-am trezit și eu, ce vreți. Nu sunt... N-am un hairstylist angajat acasă. Da. Bună dimineața! Rodoto bezdoto! That's what I thought. Deci să înceapă The Majors. Mai avem ceva până încep. Primul meci, eu aș vrea să urmăresc, ca o joacă și XPC astăzi. Dar joacă mai târziu, peste vreo 7 ore, gen. O să joace EG. Băi, eu văzusem EG că joacă astăzi. Ce? EG versus Fnatic. La asta vreau să ne uităm. Adică la asta o să mă uit eu. Sunt mai multe meciuri care o să se joace în același timp. Din păcate. Și anume, o să se joace VG cu Xiu, VP cu Newbie, Vega cu OG, EG cu Fnatic și Sievo... Ba nu, ăștia sunt altă ligă. Stai mă așa să nu vorbesc prostii. Băi, să nu-mi iau ăștia Crystal Maiden. Băi, fiți cuminți că Crystal Maiden nu e al meu. Get kill assist. Să revenim. Băi, deci ce meciuri am mea? Că deja mă enervează. Ia stai așa. Că mă duc cel mai bine aici. Mă duc aici. Și vedem așa. Bam. Deci, EG versus Fnatic, VP versus Newbie. Astea sunt primele două. Nu, deci la aceeași oră avem EG versus Fnatic, VP versus Newbie, VG versus Xiu, Vega versus OG. Astea 4. Da, le-am zis bine. Mai puțin primul meci. Deci să fie 4 meciuri în același timp. Nakșpa. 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 La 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 la. Ce-a făcut ăștia? N-au ales? Băi, lăsați-mă să-mi văd Crystal Maiden. Dați-vă de aici. Bă, dați-vă de aici. Yeah, bitch. Dați-vă văd și eu pe nebună. Hopa. Facem și noi un taunt? Așa, fată. Ok. Las că trebuie să-i de stilul disperat asta de pisică. Dacă te aud că mi-au un, jar mănânci. Atât am avut de zis. Bun. Mi-a modificat ceva aici astea? Mă, că nu mi le-a modificat, nu? Cred că sunt aceleași. Așa pare, nu? Au luat ei curier? Luat cineva? Nu era curier, că altfel mi-a arătat acolo. Bun. Pam, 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 pam. Pam, pam. Mi-am luat greșit. În fine. În fine. Vreau decât să joc Crystal Maiden, să... Fallout God, vezi că am un boot pe canal, se numește MoBoot, care șterge toate spamurile care există. Înțelegi? Cam asta face. Bun, revenind. Unde mă duceam? Mă duc să pun niște warduri. Da, o să pun un ward aici să-mi văd linia. Uite pe Razer. Let's go. Arată bine așa brunețică ea, a? O prinde bine brunețică.
Dar vreau să dau eu din aia asta. Ia, arată diferit ăsta? The ice will bite. Gata, mă, gata, te-am hărăsuit și eu un pic. Ia uite ce sar de curând sus acum. Swiftly. Bă, iau experiența la asta și n-are să stau aici. Bun. Agreed. Ar trebui să fac niște puluri. I move. Nu, nu voi face puluri, mă duc sus. Ce avem sus? Avem un ursa. Yes. O să pun un ward aici. O să fac niște stack-uri ancients, de exemplu. Nu pe aici, nu pe aici, că stăm noi, dar nu pe aici, că ne bate asta. Juicy! I move. Mamă, până ajunge asta mică aici, deci e bun. 51, 52, 53, 54. Hai! Hai, băieți! Indeed. Hai, băieți! Am făcut și o stack. We will never know. Agreed. Am făcut. Ia să vedem, mă duc și la rună. Faster. Opa! Opa! No kill, no kill, please, no kill! Into the No breach. kill, bitch. Nu da, nu da, nu da! Dă-te jos de acolo, dă-te jos de acolo, dă-te jos! Jos de aici! Șt. Așa... Vreau să pun aici un ward, după ce am luat ăsta. Them wards need to be planted. Yes, I know, I know. Gata, am pus și wardul cu numărul 2. I'll not argue. Mă stresează pisica asta că pot să o închid în bucătărie. Yes. Ăsta face pull aici? Battle. Care-i problema? Fucking haste over? Ce? Let's go. Cine convine, mă, lui prălitul ăsta? Prălici! I thought Prălici! as much. Bine, stai aici degeaba. Să vă pun ceva, verificăm și noi. Forward. Opa. Nu vreau să fac stack. Nu vreau să fac stack! I'll not argue. Hai, du-te la rună. Trebuie ție, gen. Poate-i dau acum din ai. Neața, Crisestar! Da. Agreed. Ok, e prea dimineață pentru astfel de vorbe. Nu? Ce faceți aici, mă? Băi, o ardeți cu treaba aia rușinoasă. Faster. Ia să văd și eu ce efect am. A? E diferit efectul, nu? Indeed. Parcă e diferit efectul. Hai că mă înjură ăsta. You always run without I warning. move. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? I thought as much. Bun, mai facem aici un stack. Cilișa. Let's go. Hai, băi, băga mea și mâna în nas. On. Bine, mă. Bine, boss. Bine, bine, boss. Bine, boss. Bine, bine, boss. A făcut stack. Bine, boss. Bine, bine, boss. Yes. Bine, boss. Boss. Băi, n-am de ce să stau cu ăsta aici. Ăsta e level 6, level 6. I move. Opa! Am murit. Brood mama? Yes. Brood mama! Why? Why are you dead? I'll not argue. Hai, vrei să-l luăm pe ăsta? Do you want to kick his ass? End of Midas. Indeed. Nu e, mă, nu lipsește. E acolo, stai liniștit. Să fac și un pul aici.
faster. Așa, bun. On. Ce mă, ce problemă ăștia? Into the breach. Ce problemă ăștia? Mi s-a făcut și mie 3 stack-uri aici, mi s-au făcut, am 1, 2, 3. Hai că e bine. E bine, mă, băieți, mă, e bine. I thought Trebuie as să mă much. fac și level 3. Nu? Let's go. Stau și aici, am niște XP. Mă vede la pe aici prin boscheți. Agreed. Hai, poți să te duci în pădure că sunt Here stack. I come. Am să te duci în pădure, nesimțitule, să mai au și un creep. Eu n-am nevoie de creep. I move. N-am nevoie, a? Te doare la banană. O să fac un pull. Bine, boss! Bine, bine, boss! Sunt un Crystal Maiden brunețică. Ce știți voi? Mamă, ce infect sunt creepii ăștia. Bine, boss! Bine, bine! Oh, m-a furat peisajul. Băi, nu, băi! Bă, ce a plecat creepul ăla, bă, bănele, bă! Trebuie să fac de distract. Indeed. Nu pe ăsta, nu pe ăsta! Doamne ferește. Let's go. Mișa! Mamă, la mea numai pe ăsta. I thought as much. Din păcate. Dar las că e bine, e bine. On. It's all good. To battle. Băi, lipsește raizoric ăsta. Swiftly. Dau și eu un deny, nu fac nimic. Băi, sunt 0-0-0-0, înțelegi? Agreed. Sunt 0-0-0-0 la, și la kill, și la death, și la hit-uri, și l-am și eu acum un deny. Yes. Să încep să iau și eu niște creep, niște chestii, niște lucruri, nu? Așa, My mă, fata, mă. temperature's dropping. Nu, vreau să dau din aia. Bun, trebuie să mai iau ward-uri, așa o să mi se sugereze din public. Forward. Baftă la joc! Play song or we riot? What song is that? Let me see. Trabs Z. Mike will make. Project Pat. Your boy Juicy J. You'll never be a G. You'll never be a G. I done sold them grams, rock niggas for cash. I done busted thumper on plenty niggas' ass. Broke down plenty bills, so much clientele. Went to jail with never tell, but some of you niggas will. Cause you never, ever, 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 ever be a G. Cause you never, ever, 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 ever be a G. Cause you never, ever, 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 ever be a G. Cause you never, ever, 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 ever be a G. When I was young, had that chopper cocking, Project Pat was robbing like the Grinch, bitch. Taking shit, filling up my stocking cap on my skull, nigga. Better wipe off that mug, nigga. Like Pat don't get no bug. Bustin' that thumper, screaming thug like Tupac. Went to jail and never read it. Held it down for all my dogs. Hustler's prayer on my untatted. Pussy nigga real acrobatic. Flipping on your homie. On the stake, you the baloney. I'm 50 carats, you the phony. Hit a lick, made for 50 yams. Took it off your ass, this the street. Who you trustin', fool? Put that in the stash. Round my way, pull up, move like that. No coming back. Just exchange 50 rocks for 50 shots in your ass. I done sold them grams. Rock niggas for cash. I done busted thumper on plenty niggas' ass. Broke down plenty bills. So much clientele. Went to jail with never tell, but some of you niggas will. Cause you never,
G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Let me borrow your bitch, just for tonight. I get her so fucking high. You think she just caught a flight? She ride my dick like a bike. I tell her suck it, don't bite, and you still cuffin' that hoe like you Miami Vice. You CJ don't love these bitches. I just make love to these bitches, then send them back to that same nigga that hug them and kiss them. I go to sleep with my money. I cuddle up with my dough. I wake up to that paper and then I go get some more. Fuck nigga, what you talking about? We don't talk it out. We yell and tape and white chalk it out. Live every day like a home run. What I'm trying to say is we ball out. Your bedroom and your living room fit right inside my doghouse. I'm searching hard for a fuck to give, but I'm sorry, it looks like I'm all out. I done sold them grams, rob niggas for cash. I done bust that thumper on plenty niggas' ass. Broke down plenty bills, so much clientele. Went to jail with never tell, but some of you niggas will. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. Cause you'll never, ever, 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 ever be a G. You will never be a G. Gold medals on my feet. White and gold Giuseppe's nigga, that'll be a G. Got your bitch round with me, shoulda never let her leave. I'm a dog ass nigga, and you know I play for keeps. Got your hoe poppin', Miley smoking medicated weed. Got your hoe gimme sloppy, why I estimate my cheese. Why you niggas pillow talking like a bitch? I'm getting rich, spend a bin, sippin' lean in Memphis 10 with 3-6. Whack ass rap. Okay, hello and welcome. Denny MSIG, call me Ash Ketchum, because you want a Pikachu, ok? Crizestar, să-ți explic. Se cheamă pull, da? Ce am făcut eu. Asta înseamnă când vrei să, când e linia prea pușată, deci când sunt creepy prea în față și nu mai poți să farmezi în siguranță și vrei să-ți readuci creepy cam pe aici, așa, să poți să farmezi. Atunci iei atacul creepilor din pădure și vii cu ei pe linie și creepii tăi automat o să atace și o să se ducă după ei. Înțelegi? Deci poți să faci asta, dar trebuie să ai grijă când îi tragi, că riști să nu... Ce vrea să spun? Ce serios? Băi, m-au luat ăștia, mă. Da. Bun, asta. Dar nu știam că îl poți folosi și pentru să... Păi, nu, că... Deci... Trebuie să-i tragi. Ideea e, tu când tragi creepy de acolo, tu nu-i tragi neapărat ca să farmezi tu. Înțelegi? Tu îi tragi ca să le dai deny. Deci interesul tău e să moară creepy de pe... Deci creepy tăi de pe linie, interesul tău e să-i omori în junglă. Ca să nu se pușeze linia. Și de-aia uneori te duci și tragi și de la campul din spate. Vezi că eu am luat-o pe aici așa, uite cum a rupt ăsta copacul și am încercat să-i trag și pe ăștia de aici. Dar oricum nu mai era nevoie că muriseră deja. Nu e ăsta de aici? E ăsta de aici. Și de-aia nu mă deranja. Because you never, ever, ever, ever... Yes. Aș mai pune un orb aici. I move. Ia peste aici. Hai. Hai, bulă. I'll not argue. Let's go. Never, ever, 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 ever be a G. Here I come. Păi, nu știu cum să-ți explic ca să înțelegi. Că trebuie să joci mai mult ca să înțelegi. Nu pot să văd și eu cu linkurile. Miss Modfire Music, please play song Chubs. Chode Strangler, hello. Da, trebuie să te înveți să joci.
picture perfect. She paint a perfect picture of a yakin' twerking dipping. Got me wanna twerk a bit. She tell me she wanna show me. Booty bouncing on her homie. Little mama don't know me. Slow down, slow down. You know I call my bruh, cause you got me on one. Now I gotta kick back and wait on the outcome. Then I spot her cause she yikin'. Booty bouncing cause she yikin'. Now it's time to play. For everybody shots Patron with a chase. Get ready for the showdown. It's about to go down at the yikin' party, so you know now. That's like a yikin' party. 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 I got a thick little chick and she live in Reno. Got a hood rat bitch from El Cerrito. And I just bought a new Benz. Pulled up on my old bitch sitting. Get with me, get with me. 5 shots couldn't stop me, stop me. Hey! Going wild. I follow every ride. One fly ass nigga from the east side. Yakin made you famous. Bitches twerking for years, so how could you blame us? The funny get paper. Baby, she ready. Make it rain confetti. Hell yeah, she ready. That's like a yikin' party. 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 Now followers, we slide. Straight out the west, we the best. I'm throwing up my side. And I can make you rich. That's what I told that hoe, but I was playing with the bitch. I'm out here getting my fatty, you nigga up in the head. What you doing? Blowing on trees. What about the weed? If you got it, better smoke, better smoke. Don't be babysitting, nigga, took me months to grow. Months to grow. That's like a yikin' party. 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 Agreed. Bon. Enough with the music. Let's hear it with the plays. So, Crize Star, ca să-ți explic, că nu știu cum joci tu și... Deci, ideea e următoarea. Aici nu poți să faci pull la creep. Poți să faci pull la creep decât pe linia de jos, da? Ce fac asta, mă? O să-ți arăt. O să-ți arăt pe linia de jos. Argue. De ce am venit? Am venit și eu aici, ca pe aia. Ok. Bun. Să le punem în word. Indeed. Yes. Ok. On. Hai că am ultimată. Faster. Visibility. Here I come. Urma de ori dată acolo. Into the breach. Pe cum vrei să-ți dau link-ul? Că nu știu dacă pot să-ți dau link-ul. Nu știu dacă îl vezi. You're welcome. I want a blink dagger. Agreed. Because I'm smart and I deserve a blink dagger. I move.
că are ăsta schemă. Dar ce și-a făcut ăsta pe el? Asta e, da? Hai, băgați-vă ce faceți, lăsați pe ăsta la net aici. Ok. Ok! Sybil, please don't charge. Stop with the songs. Now we're gonna focus on playing. And the problem is with the song is that I don't have I don't have this copyright whatever shit, and the video will be blocked. This is a problem. Into the breach. I go hard in the paint, leave you stankin'. What the thinkin'? I won't die, but so what? I say, front yard, broad day. See Gucci, that's my Gucci, that's my Gucci. I hang in the jail with them hit squad. Walking like a flame on the hood, riding real slow, bending corners. Got a main, got a mistress, a couple of girlfriends. I'm so rich. Keep my dick hard and keep me you get bills free, shouting no joking. And what I stand for, Brick Squad. I'ma die for this shouting, man, I swear to God. In the trap with some hood. Where you at? Where you trap? Hood. 300 with that. Essays in the Migos freestyle off the dome. Brick Squad, walking, flocking, flaming, get home. I go hard in them paint, leave you stankin'. What the thinkin'? I won't die, but so what the I say? Front yard, broad day. See Gucci, that's my Gucci, that's my Gucci. I hang in the jail with them hit squad. Walking, flocking, flame on the hood. Riding real slow. Esa misma, ve, esa misma es. Make your mama swallow with you. Hope you got your with you. Hope you got your. Hope your goons is riding with you. They gon' miss you. Ah, okay. Zmei Litter, thank you for the follow. Da, e un pic tricky pentru că mă interesează foarte mult să ne simțim bine live aici. Mai mult decât să vă uitați la stream după ce e gata. Yes. Dun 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 blaka blaka dun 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 dun. So my bottom tower is under attack. You froze, bitch. Now I'm gonna lay down for a second. Bottom tower is under attack. Okay. I'll not argue. I'll not argue. Cold in here, or is it just me? Is it just me or is it cold in here? I think it's just me. Dun, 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 dun. What? It's that, it's it. Is it someone coming after me? They shall regret this. Here I come. Let's go back, let's not. Oh, risky.
Dun, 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 black, black. Dun, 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 black. Yes. Ce am eu? Cu Smoke of Deceit? Ah, I need that smoke. Give me that smoke. I have 2 smokes. Swiftly. 2 smokes that I need to do. Agreed. Ok. On. Ok, poke. 3 invis. Păi sunt 3 invis, dar... I'll not argue. Opa, plug. Hop, what is it? What's going on? What is this? Why is he doing that? I'm fine. I don't know, just reconnect, I guess. What's going on? No, I'm back, guys. I'm back and I want my items, please. Thank you. Dun, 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 dun. Black, black. What are you doing? Băi! Băi, m-a prins ăsta! What the fuck? Oh, come on. Why do you hate ginger souls? VTP noob, no info 777, hello, Seamanangr. Sufor troops. Chris Star, Chode Strangler. Chode Strangler. This is awkward. Oh. No, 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 no! Took my items. Super. Super, super. Poate mi-aduc și mie itemele alea azi, gen... Asta e pis. Hai să ne smocăm și să o omorâm! Băi, omorâți-mă pe ăsta. Am smocat. Trebuie să-l omorâm în 30 de secunde, da? Bun, super. I have this quest that I need to do. That's why I'm using Smoke of Deceit. So I need to get a killer assist within 30 seconds of using Smoke of Deceit 2 times. So first time I use it, now I have 1 time left. So. Easy peasy! It's like, will you be my Romanian girlfriend? Of course! As in girl and friend. What's wrong? What's wrong? Here I come. Oh, he's saying wait me. Okay, right. We will wait you. I guess. We're gonna have warfare. Try and see something. Let's go. I have another 30 seconds on my smoke and then we must kill someone. Yeah, bitches. Okay. Don't. Here I come. Faster.
frate, că am folosit smoke-ul! Yeah! I did it, I got an assist! No matter, you can all die. I don't care. This was the quest, you know? I needed to get an assist. Unstoppable. Now we just have to win the game. No, we can't. I have a boyfriend, a Romanian boyfriend. Papa. S-a făcut frică ăsta. Ce facem ăla acum? De la a plecat de acolo. I move. Radiant structures Let's are go. The middle tower is under attack. Church? On. Why the fuck church? Anyway! Yes. They're feeling pretty amazing, right? Indeed. That's what I'm sensing. It's like they're pretty confident. Anyway. Hai frate cu ardă pe ăla. Agreed. Bine boss, bine boss, bine boss, bine boss. I thought it was damage. Băgăm și noi sau lăsăm pe amărât ăsta? Into the breach. I'll not argue. Hai frate, sunteți serioși? Bă, du-te bă, încăcat de... A murit ăla. We need to go kill! Uite că stai aici. There's a BKB. Can charge more. Okay, there he is. Dacă avea și Aganimul, mai ziceam, dar mai durează. Ok. Aveți grijă. It just keeps getting better. It's a good after all. Let's go. I think we need a mech or something. Yeah. Swiftly. We need a mech, but I move. Here I come. I'm gonna have to build into a mech. Mech or pipe? Mech or pipe? Mech or pipe? Mech or pipe? Mech. Indeed. Tough choices. Your top tower is under attack. So at this point Your top is tower is under actually pointless. Hello! I'm joining from the America. Mech. Too faint. Okay, mech it is.
Your top tower has been denied. Am uitat statul. Super! Mech, I'm doing it for the team, but okay, I'll try mech. It's kind of late for mech. Who says that Roshan? Wrong bind. What is that? I don't know, I feel awkward because I die very quickly, but also my ulti doesn't do much damage right now when the Let's go. BKBs are online right now. So, okay, let's just say Swiftly. they're gathering here. Can I go there? Can I go there? Into the breach. I'll know. I can't see your breath Sorry. anymore. It's just I couldn't fight him. I cannot I'll fight fix him. that. Look, I have no mana. I move. Sorry. I thought as much. Esa misma, ve, esa misma es. Esa es. Cuídate, mi hermano. Captain Plant, thank you for the follow. Nu vorbesc așa cum când în engleză, când în română. On. On. I have no money. Forward. To battle. This is the rhythm of the night. Cum se cheamă eroul care intră cu capul în tine? Eroul care intră cu capul în tine? What? My eyes fight. Oh, it's Breaker. B-R-E-A-K-R. I thought as much. Pe asta face el. We're not gonna lose. I just made my quest. We're gonna win this. With this fucker. Forward. Hello. What you doing? Are you okay? Attack. Are you gonna die? Fuck! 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 Battle. Fuck! So it was either Ursa or Shadow Demon. Or Shadow Fiend, sorry. It was either Ursa or Shadow Demon who took the double damage rune. I was too late, so I realized that. Anyway. Nice.
Guess who's back? Swiftly. Ok, hai să facem și noi push pe undeva pe la linie ceva. Are you Willy Wonka, daughter? Cause you look sweet and delicious. Queen Mercury! Thank you. Faster. Thank you for the compliment. But I'm not Willy Wonka's daughter. Indeed. There we go, 5. Let's go. I move. Into the breach. Temple just Misha. Dire structures are fortified. Agreed. Yes. Stupid word. I placed it so stupid. But I was in a hurry, I was afraid. Whatever, blah blah la la. Let's put a word here. Indeed. I did it! I did it. Yes. I did it. Can we please kill this guy? I'll not argue. Can't? We can't. Okay, we can't. Okay. As you say. Forward. I just need my mechanism. So Let's go. Let's play space for grandmother so we can push from me and right here. Into the breach. into the breach. Into the breach. Mechanism. Agreed. I'm gonna go here. Faster. To battle. Bă, dar de unde are ăsta, bă, căcatul ăsta? Du-te în fuck you. Ei, să te trec. Fucker. We all have BKB. Uite, ai și Trend Protector. This is our chance. We should both win. Yeah, we should. Let them come, don't go. Oh. If only there was item for Crystal Maiden that would make her ultimate pierce the BKB, like turn her magical damage into physical damage or stuff like that, or pure damage, would be so nice. This is such a dead Arachnia. No, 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 nu te bate. Ok. Tower is under attack. Bun. I thought as much. Radiant structures are fortified. I need to wait out the BKBs. I can't. I've forgotten that they all have BKB. I don't. So silly of me. When I play, when I'm streaming, I'm kind of making little mistakes because my focus is at around 50%. So Indeed. this is a problem. I don't do all the stuff that I do when I'm not streaming, like when I'm just playing the game. Oh, hello I'll guy. not argue. Hello. How are you? Hello. You okay? I thought as much. Are you gonna do a BKB? Okay. I'm gonna do BKB. Why does this guy look like this? Why does he look like... Swiftly. He looks strange. He's like in a bathing suit. Cât ai de gând să faci stream ca să facă rost să-mi faci niște... Fă plăcere că după aia ne băgăm și ne uităm la Majors. Și comentăm meciuri și facem lucruri. Yep, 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 yep.
Ipi, ia, yo! Yo! Mi-ai făcut poftă de floricele. Ți-ar să-ți fie. Into the breach. Oh! Nice room for me! Faster. There are no words on the map. Senny Simpson, hello. No, I'm not married. But I'm living with someone. I moved. I'm not gonna make that item any sooner than another 15 minutes. To battle. Sorry, but it's very hard. Faster. So I'm gonna need to place this here, then place it Here I come. We have a little bit of vision. I move. The problem is, oh, Swiftly. fuck! To battle. Let's forget this ever happened. Forward. On. Okay. Let's go. Taci! Shut up! Uite pe felul ăsta aici. Ah, e iluzie. It's an illusion! It's an illusion! Where are we going? Where we have to do something. I thought as much. This is stupid. Into Where the is breach. this guy going? I cannot go there. I don't want to die again. What is this thing? What do you want me to do? What the fuck is this? Yes. Shit. Shit! Indeed. Agreed. Indeed. Get back. Unde? Cât de back să mă mai dau? Du-te și fă push acolo. Yes. Am făcut ăsta invizibil. Here I come. Oh, big Crystal Maiden ulti! Yeah, bitches. Bet you didn't expect that. No, you didn't. No, you didn't. No, you didn't. Aoleu, ce bătaie este asta la final. Hai de pula ta. Okay, now you're talking. Now you have a chance. Okay, okay, too fast, too fast, too fast. Okay! Why so slow? Why are you so stupid, Arachne? You don't need to fight, you just need to push. That's all you need to do. Oscar Claude Monet. Who is Oscar Claude Monet? Să fie satanic. Să fie la el acolo. Să fie în ciorbă. Ia uite ce e de aici. Forward. Am devardat și noi aici? Sau nu? Swift as the walls of Iceland. Păi, bate-te prietene, că n-am ce să stau acolo. That's mine. I thought as much. Enfin! Agreed.
I'll not argue. Is fallen to the radiant. Let's go. Am I going to die here? Into the breach. They have a ward here. Oh shit. I move. Oh, hello. I have no mana. This fucking mana. I hate it. Hey. Not that tanker shit. I move. Into the breach. To battle. Okay guys, I need mana. Here I come. Swiftly. I thought as much. Bye bye! Bye bye! Oh god. Holy shit. Back, everybody back. Mă tot gândesc cu ce vreau să mai joc. M-am săturat de Huskar, Luna și Wraith King. Vreau și alți eroi tot așa mai ușori. Ai idee de vreun erou super, extrem, mega, ultra, șmecher și mai ușor? Deși ai zis că ai jucat, ok. Încearcă un Vengeful Spirit. E foarte simplu și te ajută să avansezi un pic. Ultimata lui e swap, se numește ultimata lui și practic îți schimbi blocul cu adversarul. Trebuie să înveți să-l joci, o să vezi, să-ți placă. Și e și foarte puternic în early game. Vengeful Spiritul! Ia! Uite, ăsta e Vengeful Spirit. Heroes, so heroes. Vengeful Spirit. This is Vengeful Spirit. Very nice hero. I need to buy that shit. Save for buyback. I don't want to save for buyback. I'm useless anyway. Now I'm just gonna go and buy me that ultimate orb because there's an item that I really need. This ultimate orb. It gives me life, mana. Let's go. It gives me things, you know. Swiftly. And buyback 425. UGG. Rizal for help. Thank you. Și mi-a zis că îl voi încerca și eu. Am jucat odată Vengeful Spirit. Da, pot să joc cu el, îmi place foarte mult rău. Am avut o perioadă când am jucat numai Vengeful Spirit.
Și streamul meu se numea 50 Shades of Vengeful Spirit. That was my stream name, 50 Shades of Venga. I only played Vengeful Spirit. I liked it, and it was a good meta. It's nu poate să îmbeți acolo. Trebuie tot acolo, dar a rămas ăsta singur. Why do you keep me there? Oh, I have buyback. Okay, guys, if you really want Crystal Maiden to buy back, you're in for a treat, boys. Don't let me die, don't let me die. Let's go. Into the breach. Okay, that was good. That was a good Crystal Maiden buyback. Now, I'll not argue. we need to go top. There's Enigma and Trent Protector out there. Yeah. Mistakes were made. Okay, I'm going with you guys. Why is he pausing the game? Oh, Invoker is out. Okay. Venga, venga! Agreed. Yes. I need to. I cannot die again. I need to be careful. I move. I need to regen some of my health. He wants my big. Guys, seriously? My eyes. Hey, let me go, let me go. I don't want to die. Tu l'attends. Oh! Bitch! Mrr! Mrr! Anyway. This Broodmother is so weak. It's not the player that is weak, it's Rampage, please, Crystal Maiden. Yeah. It would have been nice. It's kind of, I don't know, not easy, but it's kind of okay-ish to make a Rampage with Crystal Maiden and Sand King. There's two heroes that have these big ultis, and they can easily do that. Yep. Vă rog, când începe transmisiunea live, so I don't know when this majors are about to begin. Let's see the countdown.
22 minutes. We still have time. Ce fac ăștia? Kill the bitch! Kill the bitch! So there's this certain time in the game when Crystal Maiden's ulti is, I cannot say ineffective, but when the BKBs are fresh. They're like 10 seconds, 9 seconds, even 8 seconds. But if you manage to pass that time and get into the 5-second BKB, easy peasy. Because I can just channel my ulti like from 3 seconds after he's BKB'd and I don't care. I'm gonna do a lot of damage. So, you know. Look at this guy. Yep. The enemy's bottom tower has fallen. Okay. Ursa noob and Sefe. Anyway, challenge 1. Cât mi-a dat, mă, și mie? 300. Puțin. Kisuke? Urahara Kisuke! Kisuke! Era Kisuke și cu Sasuke. Basa. A dat predicții și eu n-am dat predicție. Zafir, hello! BKB! Solo MMR and party MMR. I'm actually raising my MMR right now. But not right now. I'm gonna play MMR when I'm alone and not streaming because it kind of fucks me up. So this is my MMR right now. Why am I offline? Oh, because I was